럭키 금성이 이제 LG로 바뀝니다.
și ia să se ia aminte de la noi. Da? Apoi de la cui bravă domnule, n-avem nici noi. Da, bun, mai eu sunt singura, deci cu atât te-am dat părinți. Da, de aia m-a așteptat eu de cântat. La muzeu. Auzi, a fost cum mi-am găsit și eu, fix am bucândit gol tot. Mă, nu știi? Dacă nu, lasă că rămân aici la acest direct, vin în fiecare zi în fața dumneavoastră și vă mulțumesc că ne-ați... Unii cu nunta, alții cu divorțurile. După ce am văzut curajul și care au ajuns în fața datorii anul acesta, vrem nu vrem, trebuie să vorbim și despre cuplurile care și-au spus adio. Nici nu se instalase pandemia în România, că s-au speriat unii de alții și au început rând pe rând să ajungă în fața notarului. Bine ar fi fost ca toți să ajungă în fața notarului și să fie liniște și pace. Dar nici vorba de așa ceva, pentru că tot mai multe cupluri au ajuns să fie implicate în divorțuri cât mai controversate. Dar ce să vă mai duc atât cu vorba, vă las să urmăriți materialul următor, sigur că o să vă placă. Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale.
Iași. Claudia și-a vărsat aparul prin intermediul unui mesaj acid, pe care l-a scris pe pagina personală de Facebook. Din rândurile scrise, lui a fost cel care a și a mărturisit că... Potenerii spun că noaptea de dreagă este o bună de oxigen pentru așa. Chiar de Cristea Befel i-a atras și în 2020 pe turiștii care au vrut să vină de Revelion la Iași. Surprinzător este pentru prima dată când sunt toate camerele rezervate pentru trecerea dintre ani. De ieri am început să vină să se plângeze, cu speranța să se treacă și se plângeze de Revelion. Așa nu vedeți, dar se va. Împreună de Revelion, pentru ca mai apoi să ne lăsăm de dulce obiceiului și să domnești. Apartamentul prezidențial este piesa de rezistență a hotelului de 5 stele Ieșan și a fost ocupat de mult. Surprinde prin extravaganțele de treburi sofisticate, început să satisfacă cel mai exclusiviste pretenții. Este compus dintr-o cameră de zi, un dormitor, două băi și o terasă exterioară, dotată cu un jacuzzi și o saună. Oaspeții care optează pentru o cazare într-un astfel de apartament vor fi încântați de panorama spectaculoasă asupra Iașului, iar diminețele pe terasă...